cu porcul și încep să dă. Alo? Chiar am terminat cu porcul, bună ziua! Bună ziua! Mă numesc Gabi Dumbravă de la Rupea. Bună ziua, Mă gândesc că l-ați tăiat deja, nu? Bună ziua, vă salut și împreună cu tinerii. Ați tăiat porcul, nu? Am tăiat porcul. Păi mi-închipui. Vreau să o salut pe doamna Mariana Sandru, să-i spun toate cele bune, sărbători fericite. Vă așteptăm mulțumesc. de revelion la hotel, restaurant Dumbravă. Hei, plătiți, domnul, ce faceți? Faceți publicitate la hotelul? Ce faceți? Nu-i voie, nu? Păi, vă trec pe la caserie sau trec pe ea pe la caserie. Domnul Dumbravă, vă mulțumesc în primul rând pentru telefon și pentru urări, și numele meu și numele celor tineri, și pentru toată lumea din zona Rupea e suficient să se spună numele Gabi Dumbravă, ca lumea să știe că domnul Dumbravă e un mare iubitor de folclor și familia Dumbravă a știut să strângă în jurul ei la fiecare ocazie importantă, mă refer la Crăciun și Anul Nou, toți oamenii locului. Păi uite, dacă toți sunteți un iubitor de folclor, poate îmi sponsorizați și mie emisiunea ca să se mențină, să nu dispară din lipsă de bani. În mod sigur, da. Uite, prin doamna Mariana Sandru, da? o să ținem legătura, sigur. Uite, mă bucur. În sfârșit găsesc și eu un om. Al emisiunilor de folclor, în special al doamnei Mariana Sandru. Eu vă mulțumesc foarte mult. Mă bucur, pentru că neavând sponsori aceste emisiuni, na, știți, se țin greu, da. Poate că nu-i potrivit să spunem, dar oameni cum este domnul Dumbravă, mă refer la oameni cu o stare materială foarte bună, dânșilor le datorăm faptul că există sărbătorile astea tradiționale. Dânșilor le datorăm acest lucru. Da, bine. Mulțumim pentru telefon și la bună vedere! În cor vă spun sărbători fericite. La revedere! La revedere! Haideți acum să cântați ultimul colind și o să încheiem cu dumneavoastră. Eu vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine, că la 3 trebuie să ieșim din emisie. Sper ca Domnul să se țină de cuvânt. Și noi vă mulțumim pentru invitație și îngăduiți-mi ca în numele meu și al celor tineri să urăm telespectatorilor, să dorim telespectatorilor postului de televiziune Nova la mulți ani, multă sănătate, o masă îmbelșugată la limita, la trecerea asta dintr-un an vechi într-unul nou, în cel nou, și să fie anul care vine un an îmbelșugat. Da, eu vă mulțumesc încă o dată, vă mulțumesc și vouă că v-ați rupt din timpul vostru și ați venit la Brașov. Mulțumesc, le mulțumesc și telespectatorilor, nu-mi rămâne decât să le doresc un Crăciun fericit, dar vreau să-i anunț să fie alături de televiziunea noastră, pentru că vor avea mari surprize, printre altele vor avea interviu realizat cu Sofia Vicoveanca, vor vedea multe colinde și emisiuni frumoase și ne vom întâlni pe 28 și pe 29, înainte de anul nou. Un Crăciun fericit vă doresc și să dea fie ca nașterea Domnului să vă aducă numai bucurii și îndeplinirea tuturor dorințelor și cel mai mult sănătate, pentru că cred că contează acest lucru. La revedere! Cerul și pământul, cerul și pământul, în cântă răsună. Îngeri și oameni, îngeri și oameni, cântă împreună. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră. Păstori aleargă, este o înconjoară, mari minuni se întâmplă. În Ifraimaz, mare minune. Fecioara curată, fecioara curată, Fiul născut în lume. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră. Păstori aleargă, este o înconjoară, mari minuni se întâmplă. Din cer cuvântul, din cer cuvântul, Întul se arată. Noaptea
din lume, noaptea din lume, zi se face îndată. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră, păstori aleargă, este o îngrijorare, oamenii nu se întâmplă. Hristos se naște, Hristos se naște, în izbăvinare. Să suflet, să suflet, veselă cântare. Hristos se naște, Domnul coboară. Îngerii cântă, magii îl adoră, păstori aleargă, este o înconjoară, oamenii nu se la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, să fie viața numai lumină și în lumină să dăinuiți, pentru credința și libertate. Rămâi gazdă sănătoasă că ai primit colinda noastră și la anul vom veni numai sănătoși de-om fi. La anul și la mulți ani! La anul și la mulți ani!